Ce înseamnă să simți că trăiești? Poți spune că trăiești cu adevărat atunci când ești prins în rutina cotidiană? Sau poate atunci când îmi veselești pe alții? O plimbare cu motorul ar putea ajuta? Sau vizitarea unor locuri noi și deosebite? O noapte la cort, eventual în mijlocul furtunii? Sau o felie de pâine cu zacuscă? Poate o drumeție prin pădure? Hai să vă arăt o mică parte din aventura mea. Vremea nu pare să fie de partea mea, iar asta îmi dă puține emoții. Am plecat pe autostradă pentru a ajunge mai repede în Luxemburg. Îmi doresc să mă bucur cât mai repede de drumurile șerpuite de acolo. Prima oprire este în Liege. Scara are 374 de trepte și a fost construită pentru accesul soldaților în fortăreață. Sunt convins că se vede frumos de sus, totuși am ales să-mi continui drumul și nu am mai urcat.
Bastogne este un oraș istoric important de care nu am știut, așa că am trecut prin el admirându-l de pe motor. Cred că e o idee bună să mă ridic ochii din GPS către indicatoare câteodată. Se face târziu, iar vremea se strică rapid. Apare dilema, oare să merg spre camping sau să mă opresc la castel? Sunt foarte multe radare pe drum. Încep să intru într-o zonă cu serpentine, iar motocicleta se comportă foarte bine. Sunt destul de multe locuri de campare în zonă. Am ajuns la castel, dar habar n-aveam ce mă așteaptă. Arată foarte interesant castelul, dar am ajuns la sfârșitul programului, așa că nu am putut să-l vizitez. Începuse să picure și m-am gândit că o idee bună să conduc prin ploaie, subestimând furtuna. Am mărit pasul, sperând să ajung la timp la motor să mă echipez, dar m-am cam înșelat. Din păcate nu am filmat restul drumului pe ploaie, evident a durat atât cât să mă facă murătură. Se pare că spatele a scăpat, în rest sunt leoarcă. Am instalat un cort mic de 3 persoane, ne descurcăm cu ce avem. De foame și din dorința să mă schimb mai repede, am uitat un detaliu foarte important.
Am uitat să fac separarea dintre straturile cortului. Nu știam cât de important este acest lucru. Dar aveam să descoper la noapte când a trebuit să mă șerpuiesc printre picături în mijlocul furtunii. Foarte util acest scaun, din păcate a servit mai mult a uscător. Zacusca soției este mai gustoasă decât orice grătar. Aici se văd și șireturile care trebuiau legate. Un camping foarte primitor. Mi-a plăcut. Restauratul campingului este deținut de câțiva români cu care m-am prietenit foarte repede. M-au făcut să mă simt ca acasă și le mulțumesc cu această ocazie. După ce am mai dus încă un rând de haine la uscat, deoarece cortul a fost inundat în cursul nopții, am plecat în explorare. Vremea se arată prietenoasă, iar eu eram foarte entuziasmat. Oare aceste locații arată la fel de bine precum în poze? Vă, cum vi se pare campingul? Nu așa că e fain? Am ajuns la prima atracție de pe lista mea. Parcăm cu grijă că e umed pe jos. De aici începe frumusețea. Cum vi se pare? Vă place ce vedeți sau e doar euforia locului ce mi-a rămas mie în minte?
Acești domni erau curioși de ce făceam eu. Doar că nici eu nu prea știam ce vreau să fac. M-a cucerit acest loc și abia începusem drumeția. Aici este un mic anfiteatru în natură. Să mergem mai departe că mai avem locuri de vizitat. M-a luat prin surprindere alunecarea asta, dar am scăpat fără căzătură. Tu l-ai, Doamne! Am urcat câteva trepte până aici. Da, e frumos. Cred că am să las motocicleta aici și fac traseu mai departe. Cam aiurea să mă prind cu motocicleta și nu pe jos. Fraților, îmi place atât de mult încât nu știu în ce direcție să întreb camera. Uitați-vă și voi. Este
bestial. Bun, eu îmi propusesem să bifez în zona asta câteva locuri unde sunt foarte apreciate, niște viewpoint-uri și cred că e cea mai proastă decizie pe care și-o putut să o iau, pentru că drumeția prin pădurea asta, cu toate că sunt pe lângă stradă și se aud de mașini, este foarte frumos, foarte frumos. Așa cum am lăsat motocicleta în mijloc, adică nu o să zic punctul A, sunt 3 puncte aici pe care mi le-am notat. Primul l-am văzut, la al doilea e între cele două și m-am oprit la al doilea și acum merg pe jos până la al treilea și o să mă întorc înapoi tot pe jos, evident. Sunt cam 3 km de mers. Da, aia e. Mai poposesc din când în când să mă bucur de liniște și de peisaj. În sfârșit am ajuns la destinație. Aici am luat o mică pauză să vorbesc cu familia și să împărtășesc cu ei frumusețea locului. Spre seară am mers către altă atracție din zonă. O coborâre scurtă și plăcută. Gata plimbarea pe ziua de azi. Am ajuns înapoi la camping.
Fisher e o brodărie din zonă foarte populară printre motocicliști. Am petrecut o noapte aici în Luxemburg la un prieten, apoi am plecat împreună către Olanda. Marea majoritate a drumului a fost prin serpentine și ne-am bucurat la maxim de peisaje. Încă un castel impresionant pe care l-am salutat din mers. Scopul excursiei a fost mai degrabă aventura decât vizitarea castelurilor. Aici un biciclist coboară cu peste 50 de km/h și nu am îndrăznit să-l depășesc. Apă minerală din belșug, parcă avea un gust de rugină puțin. Ne-am plimbat prin oraș și apoi am plecat la drum. Ne-am oprit și la o cafeluță. Și într-un târziu am ajuns la Baarle-Hertog sau Baarle-Nassau, un oraș împărțit în două, între Belgia și Olanda. După câteva fotografii, am mâncat un burger delicios și ne-am continuat drumul spre casă. Fiind foarte târziu și obosiți, am urcat pe autostradă și am tras de noi până acasă. Cam asta a fost aventura mea. Dacă v-a plăcut și vreți să mai împărtășesc cu voi astfel de experiențe, folosiți cu încredere butoanele de like și subscribe. Mulțumesc!